Salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip. După cum vedeți am revenit în forță pe canalul nostru. Sunt aici cu băieții răi, cu Mario, cu Denis și cu Ghiță, fraților, și am venit noaptea într-o pădure aici în spate la grădiniță. Cu Gicuță, pardon. Și am venit aici noaptea. Uitați-l și pe Denis. Denis, subscribe, fraților, subscribe la Denis GG să facă și el 50 de abonați. Și 100% o să ne fugărească câinii. Da, deci dacă o să ne vedeți într-un copac, nu-i vina noastră. Salutare și bine am găsit la primul vlog de pe acest canal. Ești fraților, să vedeți cum face Denis intro-ul. Deci, ia. Hai să iau frunze din nou. Da, fraților, nu uitați să dați like, să vă abonați, să ne facem și noi 200 de abonați acolo în forță. Sperăm să nu ne fugărească câinii, că sunt pe aici. Și noi mergem undeva acolo, într-o pădure, fraților. Hai să ne strângem în forță 200 de abonați. Să face promovare lupei. Da, fraților, să vedem ce găsim noi acolo. Nu uitați să lăsați în comentarii ce idei de vloguri vreți să mai fac. Revenim imediat de la pădure. Fraților, am revenit aici cu Mario. Da. Denis se chinuie să facă acolo intro-ul, după cum vedeți. Noi suntem aici și mergem, fraților. Deci aici am filmat multe experimente și încearcă să nu râzi. Am filmat și cu lămâile, dacă țineți voi minte. Și am venit în forță, dar nu mă văd eu. Da. Și am venit acum noaptea să vedem ce găsim noi în pădure. Avem lanternă frumos, blitz, nicio problemă. Aici am aruncat tableta, ăla e stâlpul unde am spart tableta, fraților. Și să vedem... Da, ai văzut videoclipul? Și fraților, acolo e pădurea, să vedem ce găsim noi în pădure. Hai, Denis! Am văzut doar începutul. Fraților, bicicletele le-am lăsat în mijlocul terenului. Știi cum să facem drop test. Ia, direct aici pe vlog. Ăla a fost telefonul, fraților. Da, nu știu când o să apară acest vlog, probabil, deci azi e luni. De ce arăs negru? Da, chiar, uitați, nu se vede nimic, filmez și eu pe jos. Acolo sunt băieții, trebuie să vină și ei. Da, chiar, ia o sticlă să aruncă. Fraților, el e Ghiță, în curând. Da, fraților, haideți, fraților, că în curând o să-și deschide și el canal de YouTube și o să facem multe videoclipuri cu băieții. Îl avem aici pe Denis, frumos. Opa, băi, aba nu-i tatăl Rareș. Aici Mario l-ați mai văzut. Și fraților, haideți în pădure, nu o să... Vă zic de pe acum că nu o să se vadă mai nimic, pentru că este întuneric. Adică după cum vedeți, fața mea nu se vede. Al orice se vede. Pregătiți-vă să fiți alergați. O să fie mulți câini pe aici, fraților, nu știu ce facem noi cu telefon. Uite acolo un câine. Uite-l. Uite-l acolo. Da, nu se vede pe filmare, fraților. Hai, băieți. Dai măță, mă. Bă, băi, parcă vedeți că acum ne fugăresc. Fraților, deci chiar dacă... Deci aici e pădure. Deci dacă o să... Eu o să las pe filmare, nu o să tai când o să fug, dacă ne fugărește vreun câine. Băi, da, bicicletele? Da, chiar lasă-le, că nu-s scumpi. Fraților, aici e intrarea în pădure, nu știu ce o să vadă. Avem aici primul copac. Și ia uitați, boscheți. Avem aici fratele Aris. Da, fraților. Și pe Denis, subscribe la el. Suntem aici, că eu am Cori, tu n-ai cameraman ca mine, eu am pe Cori. Hai, bă, nu mă băgăți. Ia să vedeți, fraților, dar nu prea se vede, asta e nasol. Da, ca să nu zici când am postat azi sau când am filmat azi. Copaci, nu prea aici să vezi pe aici. Bă, da, trecem pe acolo prin bunifacerea asta. Bă, da, voi vă dați seama acum, băieții. Ce faceți, măi, balaurilor? Ăla știi să facă ca bufnița. Ia. Aliu, ce mă... Bă, hai în pădure, unde plecați? Da, chiar hai partea aia. Fraților, revenim când... Hai acolo unde ai făcut experimentul de dacă e vreun câine pe acolo. Bă, hai să vedem dacă mai e pepenele nostru acolo. Pepenele Dar meu. chiar am vrut să vin ieri să văd pepenele. Da, fraților, nu știu unde mergem noi. Acum plecăm de la pădure, după cum vedeți. Fraților, direct aici pe vlog cu Mario. Deci dacă facem 35 de like-uri... Nu accept așa ceva. 50 de like-uri direct. 50 de like-uri la videoclipul ăla cu pepenele și cu experimentul. Nu la acela, la acesta.
Nu mă, la ăla, zic. Da, Filmăm un nou experiment cu Mario. Coca-Cola. Dar de fapt nu vă zic. Nu, hai la 25 de like-uri. Dar la 25 de like-uri filmăm elastice versus Coca-Cola sau pepene. Vedem noi, ne gândim. Am ajuns aici am filmat noi, după cum vedeți. Uite pepene. Cum frate, doar asta? Bă, dar nu era... Bă, dar unde? What? S-a dus mie. Bă, să-mi bat picioarele! Ah! Ce prost sunteți! Bă, ce... Asta înseamnă ținta, aiutea. Bă, era să-mi spargă capă, băi Ghiță. Bă, intrăm și noi în pădurea aceea azi, vlog în vlog. Știi, vlog m-am prins. Îmi stai telefonul. Bă, hai în pădure. Ia mă, cum ești la voie? Nu știu, nici nu opresc acum. Hai să vedem în pădure, intrăm. Trebuie să le arăți și tu la abonați cum ai fugit. Bă, dar tu ai oprit? Ia uitați, fraților. Stați așa. Stai mă. Am plecat aici, nu să filmăm. Stai. Ce muge de așa. Hai mă, intrăm în pădure. Ia un băiatul ăla. Facem un challenge, vedem care reușește să deschide poarta asta. Da, aia nu-i poartă. Ai, ce m-am împiedicat. Bă, bă, da, da. Bă, ușor cu lanternele mele. Bă, băiați, Un liliac! Liliac! L-am prins pe vlog. L-am prins pe vlog, o zbura liliacul de acolo. Ce e ăsta, capat? Fratele nostru Aris Mario nu strânge după vlog. mai spune Mario că și pe mine mă cheamă Mario. Pardon, fraților, îmi cer scuze. N-am mai avut timp. Măi, dați, mâine va face vlog când le va strânge. Ca să nu-și iei prea mult hate. Aleu, aleu. Hai mă, intrăm în casă aceea. Eu nu mai În așa pădure. mi-am intrat în picior și tot. În dar pădure. n-am putut să merg. Hai să vedem. În Eu aș intra pădure. într-o casă părăsită acum. Și eu. Băi, dar ce vă speria, bă, Băi, dar mergem la Dau pădure. singură că-ți dau un telefon în cap, că și așa nu mă interesează că mi-l schimb. Dar mie că spar capul. Dai, eu cu ghițo. Fraților, acum mergem în pădure. În sfârșit am reușit și eu să hotărăsc băieții revenind de acolo. Fraților, uitați că... Yo, mâța! Ia! Ia! Japonia! Băi, Mario, te mănâncă? Fraților, uitați ce straniu arată. Avem acolo în față pădurea. V-am zis că nu o să vadă nimic pe acest vlog, că e noapte. Până mi-au și eu un telefon care filmează mai ca lumea. Avea așa să mai eu proiectorul ăla. Aha, până ți-ai tu proiectorul. Fraților, lăsați-ne în comentarii ce challenge-uri vreți să filmez eu cu băieții. Ah, cine vă A intrat vedeți? pe YouTube, a căutat sunet creepy, s-a așezat lângă noi la bancă acolo. Eram eu cu Ghiță să deam un telefon și s-a început să audă. Bă, da, mi-a zis Denis. Fraților, am intrat în pădure. După ce a strigat-o cu cuvea, Valeu, ia uitați, fraților. că s-a auzit și cu cuveaua. Coca-Cola, e clasa 8-a, băi. Ce e? Cu dracu, Vezi și cu copii. gaigagici. Are ghiță gagică! Ia-te, vă rog, ia. Marieta, atinși. Dar făcea Roxana ce câte intră. Fraților, deci noi acum suntem în pădure, după cum vedeți, și așteptăm să vedem ce se întâmplă. Nu știu ce o să pun în titlu, dar văd eu acasă. Nu cred că o să fie un titlu foarte interesant. Punem în titlu? Am Da. găsit un cadavru. Am găsit un cadavru. Ghiță, hai să te omoră. Fraților, deloc n-a fost interesat acest videoclip, dar să nu ziceți că n-am filmat. Dar noi n-am mers deloc în pădure ca lumea. De chiar mai să intrăm. Eu intru pentru abonații mei. Mie mi-e frică să nu ne ia bicicletele. Eu mă piș pe aia de Bă, nu cineva la poartă acolo? Nu. Fraților, deci suntem în pădure, uitați. Hop. Ai curaj să te bagi acolo? Uitați un pic. Cam ce spins pe aici, dacă Da, i-a vreți. intrat unul lui Ghiță în picior. Că n-a Bine că nu i-a intrat în altă parte. începește. Da, deci suntem în mijlocul pădurii, practic. Hai, Aproape. hai, Fraților, și aici e un om care se zice că e nebun, fraților. frate, dacă se strâng, Bă, ce prost sunteți să-mi bag. Deci, Denis, Bă, telefon. data viitoare, dacă mai faci asta, ți-o dau în cap. Ghiță, unde duci? Bă, fraților, revin. Hai, drag, bă, bicicletele în pana mea. Bă, bicicletele, prost. Bă, bicicletele, mă. Uite, mă, că e cineva acolo.
Hai mai repede. Ah, ți Caricie! Uitați-l pe Denis acum forță. Ăsta acolo? Fu, m-am speriat. Hai să explorăm veciul. Nu, frate, am altă idee. Eu știu ce pun. Dacă se strâng 30 de like-uri la ăsta, la clipul ăsta, mergem în porumb, filmăm în porumb. Dar chiar noaptea. Și dacă ne mănâncă mistreața? Nu ne mănâncă nici. Nu te mănâncă niște... În forță aici luăm o pauză cu băieții, fraților. Ce băiatul vostru nu stă degeaba, intră și editează, mă. Hai, bagă acolo și editează. Editezi putem, trebuie să urmeze vlogurile, păți la vlog. Da, fraților, uitați cum e noaptea pe aici. Și, bă, eu mă duc să văd dacă sunt cioburi de... Dar nu, n-ai zis. N-ai zis. N-ai zis. Nu s-au auzit. Ai zis acolo. Da, fraților, haideți să vedem direct aici dacă o să găsim cioburi de la tabletă. Deci ăsta e stâlpul, da? Acolo m-am urcat eu. O serie cioburi. Nu-s cioburi. Nu-s cioburi. Da, vedem ce mai filmăm și revenim imediat. Fraților, cam atâta pe astăzi. Eu am fost Aris, nu uitați să-mi dați un follow pe Instagram și pe TikTok la Burduja Aris Mario. Să vă abonați, să ne strângem și noi în forță 200 de abonați acolo, să dați like. Eu am fost Aris și noi ne vedem data viitoare. Vă pup, pa!